Via Recea. Aș zice că este acțiune turistică. Pavel Octavian, primar. Dacă scrii proiecte și îți vezi de treabă, și finanțările vin. Dar trebuie să fii preocupat și interesat de acest proiect. Este o echipă de proiecte aici? Deci avem... Sau apelați? Avem echipă de implementare proiecte formată din 5 persoane, plus subsemnatul care, practic, nu vă spun un secret, poate pentru asta și zic să facă și alții ca și mine. Suntem abonați la monitorul fondurilor europene. Știți în fiecare moment. În fiecare moment știm pe ce axe se pot depune proiecte. Dar cel puțin ai informația. Se merită. Da. Se merită. Da, pentru că la un proiect accesat să scot banii ăștia. Spune-mi ca proiecte importante. Ca proiecte pentru comună, perioada, cât să zic, ultimele 6 luni. Deci, în ultimele 6 luni de zile am reușit să finalizăm procedurile de achiziție publică, să semnăm contractele de execuție de lucrări pe 2 proiecte majore. Extindere rețea de canalizare în localitatea Lăpușel, care e în valoare de 11,3 milioane de lei, modernizare și construcție străzi în localitatea Săsar, respectiv strada Primăverii, Teiului, Stejarului, unde eu zic practic o să dezvoltăm 2 noi cartiere de locuit. Avem în implementare 4-5 proiecte pe fonduri europene, construcție, rețea de canalizare și stații de epurare în localitatea Lăpușel, modernizare drumuri și străzi în localitatea Săsar și localitatea Mucira, construcție cămin cultural în Bozânta Mică, construcție grădiniță cu program prelungit în localitatea Săsar, iar pe egal Marea Natură dedicat centenarului modernizare și construcție parc în localitatea Mucira, unde avem și noi finanțare pe lângă cei 40.000 de euro, de 60.000 de euro. Și mai avem acum, scriem 2 proiecte, unul de 600.000 de euro, pe care vrem să punem în valoare centru de zi pentru bătrâni care îl avem, prin care dorim să achiziționăm 2 mașini, să angajăm cel puțin 5 persoane, să avem grijă de bunicii noștri care nu au pe nimeni, în sensul să putem să mergem să le cumpărăm medicamentele, să le facem cumpărăturile, să le vizităm la domiciliu. Iar pe programul... Asta e muncă socială, de fapt, deci, muncă socială. Trebuie să o facă și primăria și biserica, în măsura în care se poate. Și bănuiesc că voi colaborați cu... Colaborăm cu toate unitățile de cult pe care le avem pe administrativ și mai vrem să depunem, avem aprobarea Consiliului Local, proiectul de 3 milioane de euro, prin care dorim pe 21 de persoane să-și facă firmă și să primească nerambursabil câte 100.000 de euro. Să dau primii, să mă anunț. Deci, prima 100.000 de euro la o familie, că aia înseamnă chiar deci sprijin. Vă garantez că important e, am avut deja întâlnire cu tinerii și nu numai care doresc să facă firme, afacere și cred că va fi un proiect de succes. Dom'le, să dea Domnul să fie așa. Înainte de a mă întreba, v-am expus 2 proiecte majore, practic am avut 3, prin Programul Național de Dezvoltare Locală. Vreau să vă spun că unul am și încheiat cu succes, dotarea a 4 cabinete medicale cu aparat ecograf, EKG, mini-laborator de analize medicale, scaun ginecologic și scaun pentru recoltarea sângelui. Deja ca la Baia Mare, deci nu ai ce. Deci, asta, aduceți un pic... Deci ne dorim și asta vreau să vă zic, atâta timp cât dacă scrii proiecte și îți vezi de treabă, și finanțările vin. Dar trebuie să fii preocupat și interesat de acest proiect. Este o echipă de proiecte aici? Deci avem... Sau apelați? Avem echipă de implementare proiecte formată din 5 persoane, plus subsemnatul care, practic, nu vă spun un secret, poate pentru asta și zic să facă și alții ca și mine. Suntem abonați la monitorul fondurilor europene. Știți în fiecare moment. În fiecare moment știm pe ce axe se pot depune proiecte. Dar cel puțin ai informația. Se merită.
Da. Se merită, Da, pentru da. că la un proiect accesat să scot banii ăștia. Pavel Octavian, primar la Recea, oameni buni, chiar e frumos la Recea. Eu am avut vreme să umblu un pic până primarul s-a dus cu jurnaliștii să documenteze pe aici, pe acolo, cazuri sociale și așa mai departe. Rămâneți în continuare alături de noi.